n-ați avut decât un singur șut la poarta lui Chiciu spre poartă, blocat. În rest, nicio ocazie. Eu n-am mai văzut meciul lui Steaua să n-aibă nicio ocazie în Torrebrin. Așa este, într-adevăr, aveți dreptate. Nu am avut niciun șut pe poartă în prima repriză, dar nici cei de la Putrov. De asta am spus, o singură ocazie în care o amuz la începutul jocului. Deci, din cauza asta am spus că a fost un joc echilibrat. De asta am spus, prima a doua repriză am avut, am creat foarte multe ocazii de avantaj. Pentru unul te-a surprins cu ceva, cu așezare, cu soluții, ceva de asta? Nu, nu am surprins cu nimic. Poate trecerea lui Zubir în partea stângă, pentru că ne așteptam ca să joace al doilea gol. Dar restul nu am surprins cu nimic, pentru că știam că sunt o echipă bună, știam că, mai ales pe acest teren, o să apere în jumătate aproape cu toată echipa și o să încerce să joace contraatac prin Tamu sau Zubir, jucători de viteză. Și eu consider că în această seară i-am oprit foarte bine. Domnul Valeriu Drăguță spunea de vreme că astăzi a văzut cea mai slabă echipa Stelei. Are într-un fel sau altul dreptate? Nu vreau să intru în conflict cu domnul Lăchiță, pentru că aș fi putut să-i răspund, dar nu vreau. Nicolae a avut 12 spectatori în tribună, steliști. Cu părerea ta au fost mulți, au fost puțini. Ai declarat că 10 lei poate îi se pare mult să vină la stadion. E numărat? Eu am fost ușor de numărat. 12 au fost. Copii, am observat. 13 cu copii. M-am referit la lucru, acolo s-a înțeles greșit ceea ce am spus eu. Eu îi felicit pe suporterii care vin la stadion când jucăm pe Național Arena, cei 3-4 mii de suporteri. Îi felicit și așteptăm la fiecare meci. Ne-aș dori tot sufletul ca să vină mai mulți suporteri la meciuri, pentru că suntem pe un drum bun, avem o echipă tânără, stafful suntem foarte tineri, avem nevoie de ei. Eu am spus că nu, când m-am referit la 10 lei, 20 de lei, nu mă refeream că oamenii nu au să vină acei bani. Pentru că consider că oricine și-ar putea permite să plătească 10 lei sau 20 de lei să vină la un meci al Stelei. Dar este acel conflict între suporteri și patronul nostru și din cauza asta nu se vine. Eu am fost înțeles greșit. Mă refeream la altceva. În fine, ți-am răspuns acum la întrebare. Este blocat că jucăm în deplasare, pentru că am jucat și anul trecut aici cu Petrolul și am avut galerii, suporterii au venit la meci, ne-au încurajat. Din păcate, astăzi nu au fost. Noi sperăm ca acest conflict să se rezolve cât mai repede și suporterii să vină alături de echipă. Astra s-a distanțat deja la 4 puncte. Cât de greu va fi să-i prindeți din urmă? Au trecut abia 14 etape. Mai sunt multe etape de jucat. Cum știți și voi, în play-off se vor înjumătăți punctele. Noi, obiectivul nostru este să ajungem cât mai repede pe primul loc. Nu vom renunța niciodată la câștigarea campionatului. Sperăm în cât mai scurt timp să ajungem pe primul loc, pentru că suntem pe un drum bun. Cum e situația asta în care nu aveți un loc de pregătire și e nevoie să vă plimbați des? Da, este o situație dificilă, dar noi încercăm să dăm totul mereu la, nu contează unde antrenăm, la Mugoșoia, la Buftea sau la Dumnezeu, dar condițiile sunt foarte bune. Am văzut și un reportaj la un canal TV și pe mine m-au uimit, pentru că aș fi dorit să vadă terenurile pe care noi am făcut antrenament, pentru că sunt terenuri biliari și asta ar fi vrut să se vadă la TV, dar în fine, nu mai comentez, pentru că apoi cine știe ce, intru în conflict cu altcineva și nu mai vreau, pentru că nu am nevoie de așa ceva în acest moment. Nicule, nu fac trimitere la tine, părerea mea, tu ești un tip inteligent, ai fost un fotbalist bun, dar vreau să te întreb și o chestie asta cu antrenorii cu licență pro, care stau doar de formă pe banca de rezervă. De exemplu, la un meci m-a și speriat. Domnul Cizitu Mitru l-am văzut nu s-a mișcat, pentru că e îmbăsămat. Părerea mea, totuși a avut o carieră în spate, a participat, a avut 3 intrări în Liga Campionilor în anii 90. De ce nu dă indicații? Nu are voie sau... Acum trebuie să respectăm pe Neațiții, pentru că are o vârstă, cum ai spus și tu, a făcut performanță. Noi ne bucurăm că este alături de noi, pentru că face parte din stafful nostru, ne ajută foarte mult și doar atât. În rest, nu aș vrea să comentez despre antrenorii cu licențe pro sau care nu au. Cum anume vă ajută domnul Țiții? Ne ajută cu sfaturi la antrenamente, nu e problemă. Trebuie acum să fac să dezvolt ceea ce ne ajută dânsul. Ne ajută. Oricum, stai liniștit, nu este nicio problemă. Avem o relație foarte bună. Situația lui Arsenal la echipă? Jean Anastase a fost rezervă, cum ați văzut și voi. Pe această poziție avem 3 jucători, Pap, Râpă și Arsenal. Sunt 3 jucători de valoare apropiată. Am încercat să-i rotim. Acum Codrin joacă foarte bine, ați văzut-o și voi. Pap a jucat în Cupa Ligii. Arsenal trebuie să antreneze 100% la fiecare antrenament și atunci când îi va veni rândul să joace, să fie pregătit 100%, să arate că noi am
greșit atunci când l-am ținut pe bancă. Dar el a greșit ceva nu a făcut așa cum vă așteptați, pentru că în momentul în care a venit, era un jucător cu o cotă foarte bună pentru nivelul campionatului. În niciun caz nu ne așteptam să fie rezervă. Într-adevăr, nici nu așteptam să fie rezervă, pentru că de asta l-am adus la Steaua, nu? Pentru că, știi, cum ai spus și tu, era cel mai bun fundaș de asta din țară. La Petrol avea o evoluție foarte bună și noi ne așteptam să aibă la Steaua aceeași evoluție. Nu are nimeni absolut nimic cu el, nu a făcut nimic. Practic, în jocurile pe care le-a jucat, nu ne-a mulțumit pe noi cei din staff și din cauza asta am optat pentru până în acest moment. Dar nu are nimeni nimic cu el. Când îi va veni rândul, va juca și el și sperăm să o facă bine. Am să vă pun două întrebări, domnule Rică. În primul și în primul rând, chiar acesta a fost planul dumneavoastră tactic, adică să stați oarecum la cutie în prima repriză, fără ocazii? Și a doua, referitor la Guilherme, el are aptitudini ofensive. I-a cerut să stea mai în banca lui, să spunem așa, pentru că partea stângă nu a funcționat chiar. Ok, o să vă răspund. Niciodată la Steaua nu vom cere să stăm la cutie, cum v-ați exprimat dumneavoastră. Eu vorbesc despre ce s-a văzut. Am înțeles, dar din ce s-a văzut, am și spus când am început conferința, că în prima repriză, într-adevăr, a fost un joc echilibrat, în care s-a jucat mai mult la mijlocul terenului, a fost un joc de luptă și noi nu am spus jucătorilor să stăm, să ne apărăm și să jucăm pe contraatac, nu nicio secundă. Așa decurs jocul. În schimb, a doua repriză a și voi a fost alt joc. Lui Guilherme, la fel nu i-a spus nimeni să stea în defensiv. Normal că îi dăm libertate să urce cât mai mult cât el poate, nu? Deci să înțeleg că v-ați propus să atacați mai mult, dar nu s-a putut. Ați fost blocat. Da, prima repriză am fost blocat și nu s-a putut mai mult în prima repriză. În schimb, a doua repriză ne-am creat 5 ocazii care de-am marcat. Ai văzut vreodată în declarația patronului vostru că vrea să cumpere Petrolul și să vină aici? Nu știu, probabil a glumit, nu știu, nu vreau să comentez mai mult. Cu există o soluție să vină mai multă lume pe arena națională? Că mă gândesc că urmează meciul cu Pandorii, își merge în pierdere, practic, dacă joci pe arena națională și nu vine nimeni pe la meci. Eu știu să iei intrare gratuită, soluții. Noi ne-am dorit ca la fiecare meci să jucăm cu stadionul plin, pentru că vă uitați și voi în deplasare, mereu unde jucăm cu stadionul plin în deplasare. Ne-am dorit ca și acasă suporterii să vină în număr cât mai mare. Noi încercăm prin rezultatele pe care le avem, le-am avut până acum și o să le avem în continuare, să-i aducem cât mai aproape de echipă. Singurul lucru pe care noi putem să facem ăsta este să avem rezultate cât mai bune, să ajungem pe primul loc în primul și să vină suporterii la stadion. Mai mult de atât noi nu putem